Este una din cele mai impresionante formații naturale din lume și simbolizează drumul omului plin de obstacole, dar care într-un final ajunge la lumină. Are un gust ciudat, nu știu, foarte condimentat. Senzația este dublă. Rațional știi că e sigur, dar instinctul îți spune nu. Salutare, salutare! Astăzi cu mai multă energie decât ieri, așa că am decis să vizităm un loc spectaculos, mistic aș putea spune, mai exact Tianmen Mountain. Noi am luat un Didi până aici, care a costat 76 de yuani și am făcut 50 de minute. De aici sunt 3 rute, A, B și C. Noi am găsit disponibilă doar ruta C, iar ea a costat 286 de yuani de persoană. După ce am luat autobuzul, el ne-a lăsat aici, la poarta muntelui, de unde vom lua telecabina până sus. Această rută este mult mai liniștită, ideală pentru turiștii care vor să evite aglomerația, iar așa poți să vezi toate atracțiile în ordinea naturală. Dar înainte să urcăm, vreau să vă zic ceva despre această poartă. Ea este una din cele mai impresionante formații naturale din lume. Mai exact, o stâncă uriașă cu o gaură naturală în interior, care seamănă cu o poartă către cer, de unde provine și denumirea sa de Poarta Cerului. O mică paranteză după ce am intrat în interior și ne-am scanat pașaportul și fața, este faptul că chinezii doresc să facă poze cu europenii, ceea ce ne s-a întâmplat și nouă, așa că în cazul în care veniți aici, să știți să vă așteptați și la acest lucru. Această telecabină este una din cele mai lungi telecabine din lume, cu o lungime de peste 7400 de metri și urcă o diferență de nivel de peste 1200 de metri. Am ajuns la prima noastră oprire pe munte și, după cum vedeți, priveliștea spre oraș este uimitoare și, de asemenea, și drumurile pe care le au sunt asemănătoare cu cele de pe Transfăgărășan. Și dacă tot v-am zis despre acest drum care seamănă cu cel de pe Transfăgărășan, el se numește Aleea către cer și are 99 de curbe și simbolizează drumul omului plin de obstacole, dar care într-un final ajunge la lumină. După o scurtă plimbare am ajuns la atracția principală, mai exact la Poarta Cerului, acest arc natural format în stâncă cu o dimensiune de 131 de metri înălțime și 57 de metri lățime. Aici, în fiecare an, au loc evenimente spectaculoase, de la demonstrații de zbor cu avionul până la festivaluri culturale. Până sus avem de urcat 999 de trepte, iar în cultura chineză înseamnă eternitate, ceea ce și pentru noi o să însemne același lucru, deoarece o să dureze o eternitate până urcăm sus.
În timp ce vă spuneam detalii despre poartă, auziți și Laur că aici se fac mai multe demonstrații de zbor cu avionul și se pare că nu crede. Dar nu cred că prin acea poartă trec avioane, dar o să căutăm pe internet și o să vedem. Oricum am văzut și o reclamă de la cei de la Range Rover, unde au scos câteva bale metalice și au urcat cu mașină până sus. Acum nu știu dacă este făcută doar pentru publicitate sau chiar au urcat cu mașina până sus. Asta e posibil cu mașină, dar cu avionul să treacă pe acolo, căutăm și vedem. Vom pune imagini în caz că e adevărat. Dar înainte să urcăm cele 999 de scări, ne-am oprit și noi aici la platforma dorințelor, unde găsiți aceste plăcuțe din lemn care costă 20 de yuan. Pe ele vă puteți scrie dorința și le puteți amplasa aici. Noi nu o să vă spunem dorința noastră, o să rămână secretă, dar dacă găsiți plăcuța aici, să ne spuneți și nouă în comentarii. Noi o să ne punem plăcuța aici în colț, mă gândesc că este un loc destul de ușor de identificat. Explicația științifică a porții cerului este că s-a format în urma prăbușirii naturale a unei stângi, creând astfel un arc uriaș. Scările sunt destul de înguste în unele părți și ai câteva emoții să le urci. Trebuie să fii destul de atent ca să nu alunici. Pe lângă explicația științifică a lui Laur, sunt și multe legende. Una dintre ele ar fi că în vremuri vechi, cerul și pământul ar fi fost unite, iar oamenii nu ar fi putut privi în lumea zeilor. Într-o zi, un cutremur puternic a zguduit muntele, iar o parte din stâncă a căzut, lăsând un gol uriaș. Mai exact, o poartă către cer. Localnicii cred că zeii au creat această poartă pentru a privi în lumea oamenilor. De aceea au numit acest munte Tianmen, mai exact, poarta către cer. În nopțile limpezi, dacă te uiți prin arc, poți vedea stele alunecând prin poartă. Și crezi că pentru o clipă, cerul și pământul se unesc. Zici și tu, unde ai mai văzut tu în munte scări rulante? Păi l-a făcut pentru turiști, că fac bani din asta. Da, ca să Nu mergi am mai văzut, da, într-adevăr, este prima oară când vedem așa ceva, dar s-a organizat bine. Știu să facă bani. Cred că urcăm de 5 sau 6 minute și nu se mai termină scările rulante. Mergem la ultimul etaj. Cerul. Cred că tot drumul a durat 10-15 minute de urcat pe scările rulante, dar haideți să vă arătăm recompensa noastră. Ta-da! Ne-am cumpărat două meniuri, burger, cartofi și suc, pe care am plătit 108 yuan. Haideți să vedem ce gust are burgerul de la 1500 de metri.
altă satisfacție ai când urci un munte toată ziua, iar la finalul zilei mănânci un burger. Hai că nu l-ai urcat pe tot pe jos. Nu l-am urcat, dar tot am urcat 999 de trepte. Ia să vedem. Suculent. Doar că au condimentele astea ale lor. Are un gust ciudat, nu știu. Foarte condimentat. Un lucru pe care l-am observat în China este că majoritatea mâncărurilor de aici sunt foarte picante. Adică nu știu dacă am Da, găsit. și picant, e picant. În afară de Burger King sunt mai multe restaurante, să zic așa, unde se găsesc supe, acei cârnăciori pe bețigașe, nu știu ce mai observat, tot felul de plăcințele, adică sunt variante de ales dacă vrei să mănânci altceva. Acum avem burțile pline, așa că ne îndreptăm spre templul Tianmenshan. Până la templul Tianmenshan am ales să trecem pe o pasarelă de sticlă. Această alegere este opțională, dacă nu vrei poți să mergi prin pădure, iar biletul a costat 5 yuan de persoană. Această pasarelă de sticlă se află la o altitudine de 1400 de metri și să vedem ce senzație ai când mergi pe ea. Care sunt primele tale gânduri dinainte? Acum încă nu simt nimic, adică cred că aș putea să trec fără nicio problemă, nu mă deranjează nimic, dar să vedem când suntem pe ea. Trebuie să ne luăm papuci, nu? Trebuie să ne luăm papucei de aici. Pare ca lunici cu ele. Să știi, nu au o aderință foarte bună. A, poate nu au pe asta și au pe sticlă. Ți-e frică? Sincer, îmi este leacă frică. Nu știu dacă din cauza papucilor, că sunt făcuți dintr-un material moale, sau, nu știu, simt așa că merg Ai, mamă! ca și cum aș avea niște pernuțe în picioare. Senzația este dublă. Rațional știi că e sigur, dar instinctul îți spune nu. Este un pic înfricoșător, dar porțiunea nu este foarte mare, așa că se termină destul de repede. Dar este o experiență de încercat. Și pare destul de sigur, nu? Da, da, da. Laurențiu, conectează-te cu natura, cu spiritualitatea acestui loc. M-am conectat deja când am început să urc acest munte. Dar, lăsând gluma la o parte, chiar este un loc care merită vizitat. Am avut o mică speranță că poate astăzi vedem maimuțe prin această pădure, dar se pare că nici astăzi nu am avut noroc. În apropiere de vârf se află acest templu budist vechi, care a fost construit în perioada dinastiei Tang și reconstruit în anul 1949. Se spune că rugăciunile de aici ajung mai repede la cer datorită înălțimii și simbolismului muntelui.
Templul are acoperișurile curbate, decorate cu dragoni și simboluri care în cultura chineză reprezintă noroc și protecție. Pereții sunt roșii și aurii, culori care sunt considerate sacre și aducătoare de energie bună. În timp ce stăteam aici, mă gândeam că chiar dacă a fost o zi destul de lungă, aș putea spune, în care am înghețat și am mers destul de mult, când ajungi aici, nu mai contează nimic pentru că, nu știu, te simți împlinit, aș putea spune, într-un fel sau altul. După o zi întreagă pe munte, ne îndreptăm spre telecabină ca să coborâm. Ne-am încărcat cu destulă energie pozitivă cât să ne ajungă până data viitoare, așa că dacă ți-a plăcut vlogul de astăzi, nu uita să ne spui în comentarii și ne vedem în vlogul următor. Am plătit pentru un latte 38 de yuan. Am plătit pentru acest latte 38 de yuan. Am plătit pentru acest latte 38 de yuan. Yuan, nu? Hai. Am plătit pentru acest latte 38 de yuan. Ca să vedeți că el este motivul pentru care eu zic greșit. Yuan? Am plătit... Yuan. Am plătit pentru acesta. Zic că ai plătit și nu mai contează. Yuan, nu? Yuan. Am plătit pentru acest latte 38 de yuan.